Bună seara, dragi, și bun găsit la întâlnirea cu microfon. La din nou suntem cu Cosmin, tema pentru acasă. Acasă. Clasa A. 12. Cosmin, ați face totuși tema pentru acasă, pentru că încerc să recuperez din mers la anumite locuri. Acolo ne găsim. Când găsim un logarit, nu știu ce, să facem proprietățile. Nu că... N-ar dus de mar. Nu e asta, eu am vrut în seara asta, dar puteți să-mi explicați că mâine, nu, poi mâine am test la algebră și n-am înțeles absolut lucrurile cele din compoziții. N-ai văzut nu, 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 nu știu ce spui. Dar să încerc acum, hai. Hai, vreau mie greșiți la timp, să mai nimic. O carte ceva. Algebra. Și la voi, am vorbit în lecția trecută despre ce înseamnă pe o mulțime ea. Să zicem, pe intervalul de la 2 la cusinte. Pe intervalul 2 plus infinit, se definește o lege de compoziție care să fie așa. X confus cu Y egal cu, nu știu care va fi legea, dar încerc să o gândim. Ce înseamnă de la 2 încolo? Elementele să fie mai mari decât 2. Deci o să zicem X mai mare egal, hai să nu zic închis, 2. Decât 2, Y mai mare egal decât 2. Faptul că X și Y sunt de mulțime. Și asta înseamnă, deci faptul că X și Y sunt linie în mulțime, înseamnă că X mai mare egal decât 2 și Y mai mare egal decât 2. Aici înseamnă că X minus 2 mai mare egal decât 0. Și Y minus 2 mai mare egal decât 0. Mă gândesc să remulțesc acestea două și ar fi echivalent x minus 2 înmulțit cu y minus 2, două numere pozitive înmulțite, înseamnă mai mare egal decât 0. Și asta înseamnă xy minus 2x minus 2y, nu? Desfac doar acolo de Dumnezeu. Xy minus 2x minus 2y plus 4 mai mare egal decât 0. Dacă rezultatul ăsta să fie un element din mulțime, ar trebui să fie mai mare egal decât 2. Da. Și de aceea o să adun un 2 peste tot. Și iată cum am compus xy minus 2x minus 2y plus 6, mai mare egal decât 2. Și atunci asta e legea de compoziție. X compus cu X egal cu așa ceva. Deci, eu te întrebam mai devreme dacă ai vreun exercițiu. Și fiindcă nu l-ai avut, eu ar trebui să compun un exercițiu acum. Da? Deci, fie legea, fie mulțimea e egală cu de la 2 încolo. Iar pe această mulțime, definim legea x compus cu y, egal cu xy, minus 2x, minus 2y, plus 6. Deci x compus cu y, egal cu xy, minus 2x, minus 2y, plus 6. Și să vedem dacă elementele acestei mulțimi, după această lege, respectă proprietățile pe care le-am discutat în tranziție. Adică mai întâi să vedem dacă mulțimea e parte stabilă. Deci prima problemă este dacă mulțimea asta de la 2 încolo e parte stabilă în raport cu legea definită. Nu pot să spun că această lege, acest șir de operație ar fi o adunare. Când nu e o adunare, eu știu 2 plus 3. Sumă, da?
Nici o mulțime, nici scădere, nici, ci o combinație din toate operațiile. Este o mulțire, e mulțire cu 2 al lui X. Deci de aceea n-am pus să plătesc pe această operație un simbol clasic. Și atunci folosesc niște simboluri pe care convențional le-am stabilit eu. Iată ce prețul. Ce prețul, steluța, de el. Da, da. Deci asta este semn că este o combinație de semne tradiționale. Da. Bun. Ce mă frământ este următorul lucru. Că unde o orice două elemente de acolo, rezultatul să fie un alt element care lucrează, rezultatul să ne păstreze în aceeași mulțime. Adică, eu dacă iau un X și un Y de aici și le compun și lucrez, rezultatul care este de al final trebuie să fie tot de acolo. Deci mulțimea M egal cu 2 plus infinit. Mulțimea asta este parte stabilă, da? În raport cu legea cerculeța asta care provine la noi, dacă și numai dacă. Este parte acuma dacă. Oricare ar fi X și Y din mulțime, din el, să rezulte că X compus cu Y aparțin totul el. Deci la oricare elemente ne-am oprit, rezultatul să fie tot de acolo. Dacă ar fi un număr finit de elemente, am face tabla de compunere. Deci dacă ar fi 3-4 elemente, am face tabla aceea de compunere. Și am pus pe elemente pe aici, astea și le compunem după lângă și vedem dacă rezultatul este tot un element de acolo. Dar n-am aici, am o infinitate de elemente. De la 2 încolo cu 8, sunt o infinitate de elemente. Ca să vezi că am dreptate, luăm la început așa două elemente la întâmplare. De la 2 încolo. Și le compunem. Ia să vedem. Dă tot două elemente. 4 și 6. 4 compus cu 6. E cam cum trebuie să vorbești. Deci, ăsta e X. 6 ori 4. 6 ori 4. Minus 2 ori 2 ori 4. Minus 2 ori 6. Plus 6. Ce face câte astea? 6 ori 4. 24 minus 4, 2, 8, 8. Minus 12 plus 6. Plus 6. Ce face? Și face 24 plus 6 fac 30. 30 minus 20. 30 minus 20 egal cu 10. 10. Da, care aparține de la 2 plus infinit. Da, aparține mulțimii respectiv. Alte două fracții și mai departe, muncești. Dar să știi că dacă le iei așa prin exemplu, nu e cu zis problema, că trebuie să luăm pe oricare două elemente. O fi o infinitate de numere, n-ai cum să epuizezi așa. Deci nu-i corect să procedăm așa. Ci trebuie să demonstrăm riguros că indiferent la care două te oprești, compunerea aceea te plasează în toată mulțime. De aceea. Deci fie X și Y care aparține lui M. Oricare ca. Oricare X și Y din M. Ce înseamnă aici? Că X aparține de la 2 încolo și Y aparține de la 2 încolo. Faptul că-s de acord, nu? Dar ce înseamnă mai mare? Mare? Dacă X e de la 2 încolo, înseamnă că X e mai mare ca de 2. Și respectiv Y mai mare ca de 2. Deci facem exact ce am făcut mai înainte, când am compus ghișiciul. Dar tu nu știi cum am compus. Tu acum ești pus să rezolvi ghișiciul. Că, bă, nu ai tu de cum
m-am gândit eu. Eu acum îmi imaginez că mi-ai dat pe ei pe greșițiu și eu încerc să arăt că mulțimea e parte stabilă în raport cu legea indusă. De aceea, spune echivalent cu pe 2 ori de spera, x minus 2 mai mare egal de 0 și y minus 2 mai mare egal de 0. Mă uit cam cum arată legea x ori y. Chestia asta sugerează că ce bine ar fi să le mulțesc. Și matematic, două numere pozitive mulțite ca semn la algebră. Plus ori plus ori plus face. Deci de aceea îmi permis să iau x minus 2 totul mulțit cu y minus 2 care va fi mai mare ca pe 0. Două numere pozitive, totul echivalent. Le mulțesc pur și simplu, vine x, y, minus 2, x, minus 2, y, plus 4. Văd că m-am apropiat foarte mult de lege. Este x, y, plus, minus 2, x, minus 2, y, plus 6. Opa, plus 6, mi-ai trebuit unul. Dar cum este asta? Mi-e mai regal decât 0. Și nu ne trebuie... Să fie mai regal decât 2. Numai bine, adunăm un 2 pentru că nevoia de a construi legea îmi spune cum să fac asta. Și atunci, echivalent cu x, y, minus 2, x, minus 2, y, plus 6, bine, mai egal cu 2. Dar asta cine este? Tocmai legea dată de tine, propusă de tine. Este vorba de x compus cu y. Da? Este tocmai x compus cu y. Și ce am arătat? X compus cu y, cum este? Mai mare sau mai mare decât 2. Dar asta înseamnă că x compus cu y aparține de la 2 încolo. Dacă rămâne egal de 2, de la 2 încolo. Adică ce înseamnă? Că aparține lui eu. Da. Că de la 2 încolo, asta e la mulțimea. Deci am arătat că x compus cu y aparține lui el. Abia acum am terminat liniștri. Că am luat oricare două elemente, nu? Oricare are două elemente din ea, oricare două elemente din ea, și am arătat că rezultatul compunerii este tot un element de mulțimea respectivă. Deci oricare două vlate, rezultatul tot un element de mulțimea respectivă. Și așa am dovedit că mulțimea ea este parte stabilă în raport cu operația de compunere. Nu păstră, nu părăsim mulțimea. Deci iau un element de aici și un altul de aici, compusul, cum am luat ca model pe 4 și 6, rezultatul compunerii a fost 10 care e tot de aici. Ne spărăm că fie familie, cum se zice. Nu părăsim mulțimea respectivă. Indiferent ce x și y iau, le compun, rezultatul ne păstrează tot acolo. Asta înseamnă că e parte stabilă sau că legea este internă, să mai zice. Bun. Acum, o primă proprietate pe care o încercăm este asociativitatea. Da? Asociativitatea. De exemplu, în exerciție, dacă puteți să demonstrăm că e parte stabilă, gen, mai întâi scriem teoria asta, după demonstrăm cum am făcut oricare... Asta trebuie să scrie. Asta trebuie să scrie. A scrie partea asta, de oricare trebuie să scrie. Da, x, y îți aparțină mulțimii de așa și x compus cu y, ce rezultatul de a să aparțină... Tot aceeași mulțime. Da. Cum faci? Păi pleci de la ce înseamnă că este acolo? Dacă e în interval, cum este aici, înseamnă că e mai mare egal decât 2. Dacă ai fost la minus 1, mai mare egal decât minus 1. Și două numere pozitive, acum am intrat matematica la discuții, două numere pozitive înmulțite, dar tot un număr pozitiv. Dar de ce nu înmulțesc? Pentru că se sesizez că legea înseamnă x ori y. Și asta îmi sugerează că ce bine ar fi să le înmulțesc pe cele două. Ba mai mult, că înmulțesc că apar minus 2x minus... Dacă ar fost xy minus 3x minus 3y, mă gândeam de la 3 încolo. Înseamnă mulțimea de la 3. Și, de exemplu,
se bazează numai pe înmulțire ca să demonstrăm un somn. De data asta. Dar depinde ce... Din cauza ei. Asta e de cea care mă sugerează mie să renunțesc. Deci după ce le-am văzut așa, ideea de a renunți este pentru ca să mă apropii în construcție de forma legii de compunere. Și, de exemplu, la început, dacă era X plus Y, la luna, nu? Dacă era X plus Y, la luna, dacă legea e foarte simplă, da, la 2 scadă 3, da. E o problemă simplă. Da, dar aici a fost vorba de înmulțire, pentru că eu cu ochiul stau acolo și băi, cum să apare X ori Y, decât la înmulțesc pe cele două relații. Am tradus ce înseamnă că sunt înmulțime, le înmulțesc două numere pozitive, tot un număr pozitiv. Deci de data asta o să dau, să-ți arăt și un exemplu în care nu merge lucruri, sunt complicate acolo, mult mai complicate. Nu merge tot timpul să le mulțești. Depinde de forma legii de corespondență. Dar cele mai multe legi pe care le găsești, va fi așa, x, y, minus 3, x, minus 3, y, nu știu ce, nu știu cum, și plus un număr. Și toate au ca secret șmecheria asta. Da? Și acum am arătat că să ne ducem la asociativitate. La asociativitate, ce înseamnă să le asociezi două câte două, adică ei oricare trei elemente, oricare ar fi trei elemente, ca să dăm la exemplu la adunare. Adică 3 plus 4 și pe urmă adunat cu 5, este același lucru, cum ai zis, 3 adunat cu 4 plus 5. Deci ele sunt trei elemente, dar le-am asociat două câte două. Mai întâi fac 3 plus 4 și pe urmă adunat pe 5. Sau fac 4 plus 5 și aduc cu 3. Însă respect ordinea. Nu le schimb între ele. Da. Că nu știu de scomutatic. Deci, în cazul nostru pentru asociativitate, oricare ar fi 3, oricare ar fi X, Y și Z, trei elemente din... De unde? Din ideea. Să rezulte că X confuz cu Y, confuz cu Z, dacă te-am luat așa, egal cu X confuz cu Y, confuz cu Z, tot în ordinea asta. Și le pun pe primele două paranteze și pe ultime două paranteze. Dar asta e proprietatea de asociativitate. Nu le schimb Y. Aici am zis X, Y, Z și mai zic X, Z, Y. Că gata, ai trecat de X. Că nu, nu știi tu că el se poate schimba cu Z. Da. Deci nu știi dacă comută. Deci X, Y, Z, X, Y, Z, pe primele două paranteze și pe ultimele două paranteze. Da? Și așa se știa la care trebuie să o arate. Și o să-mi fiți membru 1, membru stâng aici. Membru stâng și ăsta, membru stâng. Și să zic, membru stâng. M, yes, membru stâng. Egal cu X compus cu Y. Totul compus cu Z. Deci membru stâng este X compus cu Y. Totul compus cu Z. Și egal. Notăm cu un A pe ăsta din paranteză. Ca să fie A compus cu Z. Dar ce spune relația la compunere? Deci dacă ai două elemente și le compui, obținerea se face așa, cele două se înmulțesc. Minus de 2 în locul 3, minus de 2 în locul 2 și plus 6. Dar acum cine sunt la nou? A-ul și Z-ul. Deci au cu alinia locului X. A-ul în locul X, Z în locul Y. Deci rețeta spune, pe cele două se înmulțesc. A ori Z. Așa spune A ori Z. Minus. Vorbește tu. Da. Minus 2A. Da. Minus 2Z. Da. Plus 6. Plus 6.
Și erau cu. Dar la cine a fost votat? X compus cu Y. Deci A egal cu A și mă întorc la notație. A egal cu X compus cu Y. Și erau cu cine? Demonțează. X compus cu Y. Înseamnă, demonțează X ori Y. Minus de 2 ori X. Minus de 2 ori Y. Plus 6. Da, e relația de sus. Da? Este chiar relația. Și era acum, mă rugesc pe A de aici. Mă rugesc de aici. A, și deci... Pe toată asta... Toate expresia asta mă rugesc de aici. Vorbim de vă da. Deci egal mai departe cu... În loc de A, cum cât? Toată asta. Păi n-am zis că A este X o opus fie. Da. Și mă rugesc, bine, x, y, minus 2x, minus 2y, plus 6, totul într-o paranteză, mulțit cu... Cu cine se mulțește? Cu z. Da. Uite, și am un z. Da? Deci, ori z. Ce se spune mai departe? A, minus 2A. Minus 2 ori A, dar nu ia cu toată, toată paranteza. Da. 2 ori X, Y. X, Y minus 2, X minus 2, Y plus 6. Da. Minus 2Z. 2Z. Da, 2Z. Plus 6. Plus 6. Și egal. Ce face? Păi, s-a parat teza. Da. Cu zi-a demonstrat toate elemente, deci... Z, X, Y... Nu ai voie. În ordinea în care se întâlne. Deci, X, Y, Z, nu? Z vrea sfârșit. Da. Deci, X, Y, Z... Minus 2, X, Z... 2, X, Z... Minus 2, Y, Z... Minus 2, Y, Z... Plus 6, Z... Plus 6, Z. Și minus 2XY. Minus 2XY. Minus cu plus, plus 2Z. 4X. Plus 4X. Minus 2 cu plus 4Y. Da. Minus 6, 4, 24. Ai 2, pardon, 12. Minus 12. Minus 12. Minus 2Z pe continuare. Și plus 6. Da? Da. Adică voi putea spune acum că X compus cu Y membru stânga, membru stânga, să analizăm. Deci, vom putea spune că membru stânga ai relației e MS. M-S este egal cu X, Y, Z. Vezi? X, Y, Z. Minus. Minus 2X, Z. Minus 2X, Z. Da. 2X, Z. Minus 2. 2, Y, Z. 2, Y, Z. Plus 6, Z. Minus 2x, Y, nu putem duce în gărat, de toată, știm, acum se servim plus, minus, da. Adunarea e comutativă,
deci minus 2, 2 xy. De acord? Da, da. Minus 2 xy. Plus 4 x plus 4 y. Este așa? Da. Plus 4 x plus 4 y. x plus 4 y, iar 6 z minus 2 z. 6 z, 4 z. Plus 4 z. Așa. Plus 4 z și minus 12 plus 6. Minus 6. Minus 6. Ăsta e membru stâng al egalității. Membru drept. Membru drept. Egal cu membru drept este x compus cu y compus cu z. Deci este x compus cu y compus cu z. Da? X compus cu y compus cu z. Să scriem legea aici undeva, ca să o avem. Era vorba de x compus cu y egal cu xy minus 2x minus 2y plus 6. 6. Acum o să notăm pe ăsta unde datele la aceea se reduce la x compus cu b. X compus cu b egal cu. Ne uităm la relație. XB. Deci va fi egal cu XB minus, minus 2X minus 2 plus 2B plus 6. 6. Unde B a fost normal? Ce este B-ul? B-ul e X compus, X compus cu Y. Nu, B-ul este... X. Y asta, Y compus cu Z. Deci este Y compus cu Z. Care înseamnă cât? Păi trebuie să-l compun. Păi, cât, cât face Y compus cu Z? Păi nu știu mai legea aia, de acord? Sigur că da. Y ori Y, Y pătrat. De ce Y pătrat? Păi, ce spune legea de acolo? Cele două elemente se înmulțesc. Minus de 2 ori locul 1, minus de 2 locul 2, plus 6. Deci cele două se înmulțesc. A, adică YZ. YZ. Minus 2Y. Minus 2Y. Minus 2Y. Da. Plus 6. Și B-ul ăsta de aici, care știm cât este, o locuim sus. Și vom avea egal mai departe, la membru drept, x ori cine? X ori... YZ. Așa, x pe lângă. Este o expresie, da? Y ori z minus 2 y minus 2 z plus 6. Minus mai departe 2 x minus 2 ori b. Da. Ce e b? YZ. Exact. YZ minus 2 Y minus 2 Z plus 6. Și după ce aveți minus 2 B, mai urmează plus 6. În afară, nu? Plus 6. Asta a fost B-ul. Acum lucrăm, egal mai departe cu. Hai, ajută-mă. XYZ. Egal cu.
ești la așa? Minus x la y. X la y, dar tu ai la mulțire, da. Se poate mulțirea comutativă, asta în mult, ca discuție, deci 2x și y. Minus 2x exact. 2x exact. Plus 6x. 6x. Minus 2x. Minus 2, adică minus 2yz. Da. Minus, plus 4z. 4z. 4y pe tăi. N-am zis 4y. Plus 4y, plus 4z. Da. Minus 2 cu minus cu plus face minus 12 plus 6. Egal. X, Y, Z. X, Y, Z. Minus 2 X, Y. Minus 2 Y, pardon. Minus 2 X, Z. Da. 6 X. Și minus 2y zărat. Aia așa ceva. Da. Ca adunarea comutativă schimb ce termenii între ei. Apoi, 6x minus 2x. 6x, 4x. Plus 4x. Plus 4y. Plus 4z. Minus 2 spre ce plus 6? 6. Minus 6. Iată că am găsit membrul drept. Membrul drept este x, y, z. Minus 2 x, y. Minus 2 x, z. Minus 2 y, z. Plus 4 x. Plus 4 y. Minus 6. Subliniem expresia membrului stâng și a membrului drept. Și observăm din cele două ce a ieșit. Deci am subliniat membrul stâng, lucrat. Da. Membrul drept, lucrat. Uite-te la cele două expresii, ce constați. Sunt... Seamănă, sunt identice. Sunt exact, nu lipsește nimic. Ce e la membru stâng, uite-l și jos. Da, da, da. Deci membru stâng, din astea două, membru stâng, am jucat un membru drept. Dar membru stâng ce a fost? X compus cu Y, în paranteză, compus cu Z. Deci asta este echivalent. Vă spun că X compus cu Y, totul compus cu Z, e ca un membru drept care este aici. X compus, X compus cu Y compus cu Z. Și cu asta am arătat să vedem că este asociativă. Da? Ce trebuia să arătăm pentru asociativitate? Chiar asta. Indiferent ce trei elemente ei, în ordinea asta scrisă, le poți asocia două câte două. De primele două și, pe urmă, ultimele două. Rezultatul la primele două, compus cu al treilea, e ca și cum ar face pe ultimele două, dă un rezultat. Un compus cu primul. Prima compus cu rezultatul acolo. În final, am arătat că asociativitatea este adevărată. Da? Deci pentru asociativitate, înseamnă că iei oricare dintre elemente, le scrii în ordine X, Y, Z, cu simbolul de compunere acolo și le asociezi pe primele două și pe ultimele două. Una e membru stâng a egalității, cealaltă e membru drept. Iei membru stâng și lucrezi, găsești un răspuns, iei membru drept și lucrezi, găsești un alt răspuns,
Și trebuie să arăți că cele două răspunsuri sunt identice, ca să-ți permiți să spui membru stâlnic și altul membru drept. Adică este adevărată asociativitate. Asta e, e lucrul care trebuie să vedem la asociativitate. Deci, cum am spus, indiferent ce trei elemente luăm, le scriem în ordine aceea și le asociem primele două, și apoi pe ultime două, și în ordine aceea lucrăm. Și trebuie, aplicând compunerea respectivă, să notăm, deci, membru stâng, membru drept, și avem aceeași rezultat. Hai să vedem dacă există mulțimea asta un element care nu influențează la compunere. E vorba de elementul neutru. Da? Deci ne întrebăm dacă găsim în mulțime un element care să nu influențeze la compunere, indiferent de faci, din stânga sau din dreapta. Adică el să nu să lase elementul acela care se compune neschimbat. Deci, iată o întrebare, așa cum este la adunare 0. Că 0 și 2 e egal cu 2 și cu 0 și face tot 2. 2 nu e influențat. Sau e alt număr, ea nu e influențat de 0 la adunare. 0 este element neutru. La mulțire, cine nu influențează la mulțire deloc? Fie din stânga, fie din dreapta. Cine? Ce element nu influențează la mulțire? Gândește-te un număr mulțit cu cine îl lasă neschimbat. Deci 1 este numărul care nu influențează numărul care operă, indiferent de număr. El este unic. 0 este pentru toate elementele. 1 e pentru toate elementele. La matrici. Ce matrice nu influențează la adunare? Matricea 1. Nu. Dar la mulțire. La mulțirea matricilor, mă gândesc la matricii pătratice. Ce matrice nu influențează de la mulțire? Matricea unitate. Unul pe diagonală și vreți de ori. Nu influențează la mulțire. Ei, deci acum avem o problemă. Să vedem dacă mulțimea e de unde începem. Mulțimea asta de la 2 din modul. Să vedem dacă mulțimea asta găsim noi în elemente care să fie atât de deștept, așa de important, așa de valoros, încât să nu influențeze la mulțime. Deci, ne întrebăm dacă există oare mulțimea e în care? De la 2 încolo, da? Intervalul 2 inclus infinit. Iată întrebarea pentru elementul 1. Există oare unic element e care să aparține mulțimii? Deci întrebăm dacă există un astfel de element care aparține mulțimii, așa încât oricare ar fi x din m, să rezulte că x compus cu y egal cu y compus cu x și egal cu x. Adică să nu influențeze la compunere. Oare există un element care fără ceva? Deci, cum a fost 0? La adunare, cum e 1, cum e matricea unitate la mulțire, matricea nulă la adunare. Trebuie să-l descoperim pentru momentul de aici, din mulțime, încât făcând egalitățile acelea, să facă x. Cine este acela? Asta e problema noastră. O să trec la x compus cu y, să fie egal cu x. Adică x compus cu el, e egal cu x. Îl compun din partea dreaptă pe el, da?
Ia Bilis. Echivalentul. Se văd la timp de eu, poate, descopăr. Păi cine este iscompus cu ea? După rețetă? E compus cu X. Păi, după rețetă, rețetă. Deci X compus cu Y, E egal cu X. X ori E. Deci e gata tu. X ori E. Minus 2 X. Minus 2 X. Minus 2 X E. Da. Plus 6. Să fie egal cu X, nu? Da. Asta am dat-o sau acum. De azi de echivalent. Îl ducem pe X în stânga și lucrăm să vedem dacă o găsim pe E. Echivalent cu. X ori E. X ori E minus 2X. Minus 2X. Minus 2E plus 6 minus X. Minus 2 e plus 6. Minus X. Păi de ce minus X? Plăci să stăga. Da. Atunci aici minus 3X, poți să zici. Da. Minus 3X. Minus 2 e plus 6 egal cu 0, nu? De acord? Da. Poți să... După ei alegi tu, eu, deci păstrezi materie cu M stânga. Da. Și obicei mai pus în dreapta. Deci e când a fi echivalent. Echivalent cu X, E. X, E. Minus 2, E. Minus 2, E. Egal cu minus 6. Egal cu 3, X. Da. Da. Minus 6. 2, X, minus 6. Echivalent cu. Ce facem? Îți scoate cu E în factor bun, că trebuie să-l găsim, să-l găsim cât este. Păi E pe lângă 2 minus X. 2 minus X. Egal cu 3 X minus 6. Adică îți scoate pe 3 în factor. 3 pe lângă X minus 2. X minus 2. Și de aici pare să fie bine, dar parcă încă nu e. Eu cât este de aici? 3. 3? Păi e vezi un dacă chiar 3. Într-o parte zi 2 minus x și arată x minus 2. Ce poți să faci ca să nu poți găsi pe ea? Hai să scoți pe ea egal cu de acolo cu cine ar fi. Cu 3 pe lângă x minus 2 supra 1 minus x. Supra? 2 minus x. 2 minus x. Deci, E este egal cu x 3 pe lângă x minus 2 supra 2 minus x. Totdeauna există fracția asta. Când există o fracție, când vorbești despre o fracție? Întotdeauna să fie mai mare de 0. Nu mai mare, diferit de 0. Diferit de 0. Poți fi și negativ. Dar să nu fii 0, după ți-l la 0, nu are rost. Deci, există E, dacă și numai dacă, 2 minus X diferit de 0. Adică X diferit de 2. Deci, în știu de mai sus, când X-ul e egal cu 2, nu putem să găsim pe ea. Așadar, problema ar fi mers dacă nu luăm pe 2. Că povestea este așa. Pentru orice X se întâmple asta, orice X vineam, inclusiv și pentru 2 se întâmple așa. Păi, din păcate, nu se întâmplă pentru 2. Dar hai să mai lucrăm un pic aici. Vezi că avem un problem cu X-ul care nu trebuie să fie 2. El nu pare să accepte element neutru. Ce facem aici? Pare să fie bine, dar uite că e X minus 2 și aici 2 minus X.
Cum propui? Ce să fac eu ca să fie, să pot simplifica, să mă gândesc? E la bine să facem parte de urmă. Deci, cum să fac o paranteză, că e atât de simplu. Ca să fie aceeași paranteză și sus și jos, ce ar trebui să fac? Să mă țin cu minusul. Ca să schimb. Hai, că e treabă simplă. Cum? Cum să fac acolo? E să mulțesc cu minusul. Pe cine să mulțesc cu minusul? Pe 2 minus 5. Da, dar schimb egalitatea. Doar dacă vrei să mulțesc cu minusul și sus și jos. Ca fracția asta nu se schimbe. Ca la fel, e o treabă complicată. Deci de aceea, corect este să spui așa. 3 pe lângă... Sau este un minus 1, ori 3, ori minus minus 2, supra, minus 1, pe lângă 2 minus x. Deci ai mulțit cu același lucru și sus și jos. Ca altfel, schimb fracția. Ea trebuie să fie egală. Când spui egal mai departe, trebuie să avem grijă de toate. Deci, ar fi că este egal cu linii fracției. Minus 1 ori 3 face minus 3 pe lângă x minus 2. Nu mă țin pe minus 1 și pe ăsta. Că am stricat așa, mai fi minus 1 ori minus 1 face plus 1. Deci, unul din termeni. Supra, aici că nu mă țin, vine ce? Minus 1 ori 2 face minus 2. Și minus 1 ori minus x plus x. Și face, în final, egal cu minus 3 pe lângă x minus 2, supra x minus 2. Da. Și x minus 2 se simplifică cu x minus 2. Și eu care rezultă, egal cu minus 3. E, elementul pe care l-am găsit este minus 3. Este el mai mare ca... Este el din mulțime? Minus... De unde trebuie să spunem? Să vedem dacă există un element din mulțime așa, încât să vedem pe treaba asta. Este? Deci minus 3 nu aparține lui el. Așa... Că... Spunem că mulțimea asta nu acceptă, nu? Nu există element neutru care să facă treaba care mi-a propus-o. Să nu influențeze. Deci, nu există element neutru. Deci, concluzia este că nu există element neutru. Dacă ar fi existat, ne-am fi pus problema simetriei. Dacă ar fi existat. Deci, eu așteptam să găsesc un număr de la 2 încolo, care e compus în stânga de dreapta, să nu influențeze. Mai vedem o pădată. Deci, problema care mă pun este asta. Oare există un element de la 2 încolo care să nu influențează 4, 5, 7, știu eu, un fix? Și ăsta, indiferent cum compunem din stânga sau în dreapta, orice x, să se întâmple să lase elementul acela nu ne schimba. Deci x compus cu y, egal cu y compus cu x, egal cu x. Adică ar fi egalitatea x compus cu y, egal cu x, de făcut. Și noi ne-am uitat. Și ar fi x e minus 2x, minus 2y, plus 6. Să facă egal cu x. Asta e egalitatea, da? Adică legea egal cu x, cum am luat aici. Și x e minus 3x, ca nu spui x în stânga. Minus 2 e plus 6 egal cu 0. Ce ce ar însemna? A, x e minus 2 e minus... x e minus 2 e, îi las pe ei în stânga, că după ea alerg element neutru, egal cu 3x minus 6. Scot pe e în factor, e pe lângă x minus... 2, da. I,
e pe rând lungat, de ce am zis 2 minus x? E pentru că x minus 2. Vezi? Dar asta se greșește. Dacă scoatem pe e un factor, este pentru că x minus 2. Trebuie să fii toate aproape, că uite, este pare greșit și deci e pe lângă, dacă din ăștia doi scoate pe e un factor, e pe lângă x minus 2, egal cu, ai scoate pe 3, pe lângă x minus 2. E, și acum dacă scoate pe e, cât este e? Egal cu? 3 pe lângă, ai vorbește, nu? E egal cu 3 pe lângă x minus 2 supra x minus 2. X minus 2 este același lucru, să vă simplificăm. Și e egal cu 3. 3 este de mulțime. Da. Dar la x trebuie să fie de 2. Ca în fracție și ca în se există o fracție în tot, trebuie să fie fel de 0. Deci 3 aparține lui ea. Asta îmi spune că există termen neutru. Noi am făcut greșeala aceea și de aceea spun nu există, nu? Acum ne venim. Există. E egal cu 3, care aparține lui ea. Și el nu influențează din nou la compunere. Hai să vedem dacă așa este. Ia să vedem. Dă tu un x din mulțime, din toată asta. Și să facem compunerea cu 3, după rețetă, să vedem dacă este adevărat. Deci să dau o valoare cu... Dă un x, oricare vrei tu din mulțime. Hai să dea 3. Și nu să dea 3, să-l compunem cu 3, să vedem dacă l-a schimbat. 5. 5. Deci pentru x e cap 5. Avem. Avem. 5 compus cu... cu... 3. 3. Să vedem dacă ne dă tot 5. Asta e faptul. Adică se lasă pe el că e schimbat. Ia să vedem. 5 compus cu 3. Din calcul. Unde ne uităm? Sus la... Deci, adică la... 15? 5 ori 3. Scriu așa ca să fac toată lumea. Minus 2 ori 5. Minus 2 ori 5. Minus 2 ori 3. Da. Plus 6. Și da, să vedem cât face. 15 minus 10 minus 6 plus 6 minus 6 cu așa și egal cu 5. Este clar, că mi-a dat tot 5. Hai să luăm alt termen. Pentru x egal cu 2, tot alt termen. Tot din mulțimea aceea. Compus cu 10. Cu 10. X egal cu... cu 10, da. Da. Trebuie să avem. 5 compus cu 3. 5 compus cu 10. Dar de ce 5 compus? Doamne, 10 compus cu... deci eu compus de 10 compus cu 3. Egal cu... egal cu 10 ori 3. 10 ori 3. Plus 2 ori 10. Minus 2 ori 3. Plus 6. Ce face? 30 minus 20. Minus 6 plus 6. Și egal cu 10. Și face? 10. 10, vezi? Și pentru 10 se întâmplă același lucru. Și pentru oricare din aici, din toată zona asta, de oricare, de la 2 încolo, și-o compui cu acest 3, îl lasă neschimbat. Deci iată că e, există elementul neutru, e egal cu 3, pentru că asta suntem asta. Dar suntem pentru 2. X, com, pentru X egal cu 2, vedeți ce se întâmplă. Avem. 2 compus cu 3. Da. Și egal cu 2 ori 3 minus 2 ori 2 minus 2 ori 3 plus 6.
Și egal. Egal cu 6 minus 4 minus 6 minus 4 minus 6 plus 6 minus 6 plus 6 egal cu 2. Și egal cu 2. Deși pentru 2 s-a întâmplat în compunere, dar eu nu am avut garanția că îl pot găsi câtă vreme îmi făceam împărțirea prin 0 și atunci a trebuit să spun pentru x diferit de 2 acesta. Însă el lucrează și în compunere face serviciul bun. În final putem avea, putem spune că am dovedit exact asta de aici. L-am găsit pe el. Eu, egal cu 3, da? Mă întreba, oare există un element aici, din interiorul căsării? Da, nu era. Da? Păi, să vă ajut, da. Dar eu hai, dați-mi-o. Ai nenule. Cum? Încă o dată. Ai numerele naturale nenule. Dar nu se poate uita pe internet? Nu știu că nu am dat și nu poate. De exemplu, eu ce trebuie. Dar am numele numerele naturale nenule, mă uit eu. Da. Dar împărțit de la 7. Da. Deci, cine sunt N din N steluță, numele naturale, N-ul, N, da? Dar care vă zice așa, din câtul C și restul N. Ne împărți la 7. Mă duce la câtul C și restul N. Și restul N. Bun, observați, stop. El trebuie să fie mai mic decât 7. Da? Hai să scrim teorema împărțirii cu restul aici. Când egal cu 7 ori C plus restul, cu observația că el e mai mic strict decât 7. Adică el ar trebui să ia valorile 0, 1, 2 până la 6. Până la 6. Apoi. Da. Și împărțit la 5. El a împărțit la 5. Aha, se schimbă. Și restul ce? Restul ce? Virgulă. Asta înseamnă că ce trebuie să fie mai mic strict decât 5. Deci, nu e egal acum cu 5 ori că... Nu? Plus da. Ce? Cu ce? Cu virgulă. Ce? Aparține mulțimii valorilor 0, 1, 2, până la 4. Acum, în momentul în care am făcut împărțirea la 7, mi-a dat un cât. Când fac împărțirea la ier, la 5, câtul ier ăsta trebuie să fie mai mare decât ce? Da. Păi fii atent aici. Când pe noi, când ne împărțim la 7, dăm un anumit cât. Pe noi, când ne împărțim la unul mai mic, câtul este mai mare. Adică el e mai mare decât ce, nu? Da. Deci o observație care o avem acum, observație, este că, spuneam, el mai mare decât ce? El mai mare decât ce? Să subliniem, să remarcăm acest lucru. Tu te uiți acum la telefon, nu? Eu acolo vezi la telefon și mai acolo mă uit. Că pe telefon aștept mă uit. Dar eu nu ajută la telefon filmei. Da, pentru că altfel îi dădea toate lucrurile astea. Așa, că în felul ăsta tu poți să filmezi tabla mea. Și faci o treabă deșteaptă, așa, ce înțelegi, tu scrii acum, urmează să-i transmiți,
Da. Bun. Noi trebuie să găsim toate valorile în noi, nu? Da. Așa. Acest noi este același și în prima relație și în a doua. Și acum zic, din cele două relații, 7 C plus R egal cu 5 R plus C. Da. Și hai să să lucrăm, da. Echivalent, va spune că 2R egal cu 3C. E bine? Nu cred mai. De ce? Iar vedem. 6C, îl scădem cu 6. 6C, de fapt, nu să te înțeleg. 6C, egal cu 4. Iar 6C. De 6C a fost egal cu, cât am zis? 6C. 4R. Și împărțim prin 2. Vedeți bine, nu? 3C. Da, am zis. 3C egal cu 2R. Perfect. 3C egal cu 2R. Cu observația că R e mai mic. R e mai mare decât C. Mai mare? Dar așa am zis mai devreme. Dar am zis mai mic. Hai să mai iau o dată să văd ce am zis acolo. Deci când îl împărțim la 7, am un anumit cât. Când îl împart la 5, câtul, adică de data asta R-ul, e mai mare decât C. Deci R-ul e mai mare decât C, nu mai zic, da? Da, deci R-ul mai mare decât C, da? Da, încă o dată, insistăm pe raționament. Da. Când ai un număr și îl împarți la 7, îți dă un anumit cât. Când îl împarți la altul care e mai mic, câtul, adică de data asta, râul, lângă 5 e râul, râul e mai mare decât câtul din da, la... Râul e mai mare decât ce? Râul e mai mare decât ce? Da. Ei, hai să observăm aici că râul mai mare decât ce. Să folosim această relație. Da. Râul mai mare decât ce, da? Da. Să înmulțim pe R mai mare decât C, să mulțim ambii membrii cu 2, poftim, da. Cu 2. Mai mare decât 2 C. Dar 2 R era cu 3 C. Egal. Da. Deci 2 R egal cu 3 C. Da. La ce mă duce asta? Ar fi că 3 C mai mare decât 2 C. Un lucru adevărat, ce mai mare decât cine? Decât 0, nu? Ce mai mare decât 0, da? Așa, din rezultat. 3 ce mai mare decât 2 ce? 3 ce mai mare decât 2 ce? Duc pe 2 ce în stânga și vine că ce mai mare decât 0, lucru evident, este corect. Da. Hai să vedem, să exploatăm relația asta, că 3 ce egal cu 2 iar, da? Unde despre el știam că ia valorile până la 6. Da. Iar C-ul ia valorile până la 4. Deci C-ul ia valorile până la 4. Da. Egal de la 0 până la 4. Da. Și C-ul ia valorile de la 0 până la 6. Corect. Și hai să controlăm după ce. Când C-ul e egal cu 0, măturăm pe... Zero, da, măturăm. Așa. Pe locul 3 e egal cu 3, da? Da, acolo 2 e egal cu 3, ce? Avem relația asta. Care... Avem relația asta, care nu a ajuns, da. Da. Pentru ce e egal cu 0, vine că 3 ori 0, 0, R e egal cu 0. R e egal cu 0. Și... Deci C-ul și R-ul egal cu 0 înseamnă că nu ar fi 0, dar nu e din nesteluțe. Nu se poate asta. Pică. Așa. Deci asta nu spune corect, dar nu mai știe că R-ul e mai mic. Corect. Nu va fi egal. Pentru C egal cu 1? Pentru 3 ori 1. 3 ori 1. Deci 3 ori 1 e egal cu 3. Deci 3 egal cu 2 R. Și atunci și el? E egal cu 3. E imposibil. Fals. Fals, da. Bun. Ce e egal cu 2? C
ce egal cu 2 mă duce la... Ce egal cu 6. 6. Ce egal cu 6, ce egal cu 3. Deci pentru ce egal cu 2, 6 egal cu 2 iar, adică el egal cu 3. Această pereche e R egal cu 3 și C egal cu 2 îmi convine că se știe e și păstrat R mai mare ca C. Nu îmi place foarte tare. Ea mă conduce la N, numărul natural N, este egal cu... Mă duc în mâncare din cele două relații. N egal cu cine? Cu 7 C. 7 ori 2 plus 3, da? 17. Cu prima valoare am el găsită. 17. Sigur că pentru ce egal cu 3 se întâmplă 9 egal cu 2 iar egal cu 9 pe 2 imposibil. Pentru ce egal cu 4 și ultima valoare? Ultima, dar este egal cu 12, 6. Deci e egal cu 6, da? Și-mi place. Da. Și da. Și da. Mai mare, dar ce e sigură? Se respectă și... Și atunci nu e doar egal. 6 ori 4, 4. 4 plus 6, 6. Da? Restul 2 și 6. 30 și... 34. 34. În valoarele în rând căutate sunt 17 și 34. Și asta e rezolvare. Sigur. Așa a venit tot de aici cu mine. Da, exact așa a fost. Eu am dat toate cuvintele, am dat și știu, tot am dat. Deci eu explic așa. Da. Bine, o explic. Dacă vrei să era filmat, poate mai bine, dar dacă nu... Da. Ei, atunci... Bine, bine, la revedere. Da.